Salutare, prieteni! Astăzi facem un nou videoclip. Așa, aici am cumpărat 26 de pui de ouă. Și cum v-am zis în videoclipul trecut, că trebuie să-mi fete iepuroaica. Și mi-au fătat 3 iepurași. Așa, și aici am o iepuroaică care trebuie să o dau la cotocit, că s-a făcut. Și haideți să vă arăt porumbei. Stați acum să vi arăt. Așa. Aici, cum am zis, că am o pereche, 4 perechi am. Și aici o adunat paie, niște perechea asta de aici. Porumboiul ăsta cu porumbița asta. O adunat pe aici să facă ouă. Și ăștia trebuie să facă ouă. Ăștia de aici. Și cam atâta. Ăștia nu prea fac. Și ăștia trebuie să facă iară. Ăștia de jos. Așa. Acum să vă arăt porce. Așa cum v-am arătat în videoclipul trecut. Așa, și ăsta l-am castrat de vreo 3 zile. Așa, haideți că vă arăt că eu am 2 scroafe cu purcei. Uitați-i. Îs 11 purcei de la scroafa asta. Și în partea asta lantă sunt tot 11 purcei de la scroafa asta de aici. E 11 și 11. Așa, și acum să vă arăt ce mai am pe aici. Așa. Aici stați că nu știu unde spui ea. Unde-s? Pui casa de aici cu aia lantă. Și mai am, dar nu știu pe unde-s. Așa. Și ce să mai zic? Cam acesta a fost videoclipul. Ne vedem data viitoare. Să dați follow și like.